Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii mai. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Gemeni. Să vedem despre ce este vorba așadar. Voi începe cu partea de tranzite astrologice, urmând ca apoi să verificăm energia din cărțile oracol și de tarot. Vă mulțumesc tuturor, în primul rând, pentru că v-ați abonat, pentru că faceți parte din comunitate, pentru sprijin, mesaje și suport. Iar celor care sunteți aici pentru prima oară, vă urez bine ați venit. Dacă considerați că rezonați cu mesajele și că vă aduc informații utile în viețile voastre, atunci puteți aprecia clipul și vă puteți abona. În primul rând, pe 2 mai, Pluto, planeta transformării, își începe perioada de retrogradare prin casa voastră, a noua, în legătură cu sistemul vostru de valori, credința voastră, spiritualitatea, religia, străinătatea și planul juridic, studiile aprofundate, dar și tot ce ține de planul internațional, de zona internațională și de străinătate. În acest context, Pluto este cel care ne ajută să ne eliberăm de credințe vechi și de ceea ce este toxic. Ne face prezente toate situațiile acolo unde noi opunem rezistență pentru a ne putea noi transforma, să renaștem din propria noastră cenușă. Este o conjunctură astrală pentru voi în mod dedicat de maximă importanță, întrucât se petrece în această casă a studiilor aprofundate, a credinței, a înțelepciunii. Aici avem posibilitatea să vedem toată lumea printr-o imagine de ansamblu și mult mai profundă, mai înțeleaptă. Apoi avem parte de luna nouă din Taur. Și am spus în luna aprilie că această lună nouă din Taur este prima cheie de activare a conjuncției dintre Uranus și Jupiter din casa voastră, a 12-a. Această casă este un sector izolat din viața noastră, vorbește despre inconștientul colectiv, despre mentalul colectiv, trauma transgenerațională și de neam, despre tot ceea ce am preluat noi la nivel energetic și celular încă din pântecul mamei. Este vorba despre toate lucrurile pe care le facem și le știm doar noi înșine. Iar arhetipul Taurului vorbește despre corp fizic, despre siguranță și confort, despre a fi pragmatic și a face lucrurile pas cu pas, încet și sigur, dar și despre resursele noastre primare. În acest context, o lună nouă acum vă ajută să spargeți tiparele. Și această lună nouă unde s-a petrecut conjuncția dintre Uranus și Jupiter, dar și retrogradarea planetei Pluto, învărsător în casa voastră a noua, vă susțin să începeți o nouă viață, să vă schimbați perspectiva, să vă salvați practic, să vă elevați la nivel spiritual, să vă deschideți orizontul către o lume diferită, către o lume înțeleaptă, să deveniți voi mai înțelepți. Poate veni aici cu idei noi despre cum să faceți încet și sigur toate lucrurile de care înainte vă era teamă sau cum să faceți acum să vă eliberați de karmă de neam, de karmă transgenerațională pe care cel mai probabil ați preluat-o din iubire față de familia și neamul vostru. Mai apoi pe 15 mai, Mercur vine aici în casa a 12-a și așează lucrurile frumos pe rafturi. Mercur este planeta intelectului și intră în arhetipul acesta al Taurului, care este unul încet și sigur, într-o zonă de confort. Vreau să fac schimbările. S-ar putea să-mi fie teamă, s-ar putea să-mi fie greu, s-ar putea să opun o mică rezistență, dar întreaga conjunctură astrală a acestei luni mai pentru voi grăiește despre trezire. Trezire în conștiință. Am niște planuri la nivel financiar, nu știu cum să le pun în practică sau vreau să le țin doar pentru mine sau studiez în tăcere. Poate fi aceasta o strategie foarte bună și ușoară de abordat pentru voi în perioada ce urmează. Sau poate fi ceva de genul: vreau să îmi recâștig încrederea în mine însumi sau însămi, vreau să mă așez la nivel financiar, vreau să fac niște lucruri, dar înainte de toate vreau să le cercetez eu pentru a mă asigura că sunt bune planurile mele de împărtășit și cu ceilalți, cu familia mea. Energia se schimbă puțin începând cu data de 20 mai, când Soarele, urmat de Venus și urmat de Jupiter, intră la voi în casa întâi. Toată atenția este pe voi. Soarele în casa întâi vă dă aripi, entuziasm,
voie bună, atenție foarte multă, poate veni și cu oboseală, veți fi foarte activi sau veți fi foarte obosiți, atenție la ce energie permiteți să intre în spațiul vostru personal. Venus în Gemeni în casa întâi vă face carismatici, foarte atrăgători, foarte magnetici, la abundență, la oportunități, la bani. Toate aceste lucruri pot veni către voi. Puteți întâlni inclusiv pe cineva nou în viața voastră sau pur și simplu partenerul de viață vă dă mai multă atenție. Cât despre Jupiter aici în casa întâi vine cu de toate. Jupiter lucrează cu materialul clientului și este arhetipul înțelepciunii. Este expansiune, cel care mărește și amplifică. Pentru unii dintre voi, atenție la kilogramele în plus, dacă vă știți curmanzi sau pofticioși din fire. Pentru alții dintre voi, pur și simplu, aveți această ocazie să vă extindeți. La nivel de individualitate, casa întâi vorbește despre identitatea mea, despre reformă, despre modalitatea în care sunt perceput de ceilalți, așa de aproape, de cei care mă înconjoară. Poate fi schimbarea unor planuri de viitor, poate fi acum o nouă idee, schimbarea identității, care poate atrage după sine o sumedenie de alți factori, de la căsătorie până la divorț, atenție. Jupiter va sta în casa voastră întâi pentru un an de zile și în acest context poate să vă ajute sau poate să vă aducă un foarte mare nivel de înțelepciune. Să aveți parte de o trezire în conștiință foarte profundă și să aveți așa senzația că vi se zguduie puțin pământul sub picioare, mai ales întrucât conjuncția dintre Uranus și Jupiter anterior s-a petrecut pentru voi în casa a 12 în Taur. Această configurație astrală pe voi vă ajută să treceți la un alt nivel. Este foarte important să deveniți maturi și înțelepți și să vedeți ce lucruri contează cu adevărat. Pe 23, între aceste tranzite, vom avea parte de luna plină din Săgetător din casa voastră a 7-a. Săgetătorul este semnul guvernat de Jupiter și Jupiter se va afla în opoziție cu această lună plină. Această lună plină vine cu o concluzie la nivel de relații. Relația cu partenerii de afaceri, relația stabilă pe care o aveți, relația cu cei mai buni prieteni, cu ai voștri clienți. Pentru unii dintre voi poate însemna divorțul, pentru că Săgetătorul înseamnă și concluzionez repede. Am tras o concluzie, dar s-ar putea să vă scape din vedere niște lucruri. Astfel că, fiind vorba despre casa celorlalți, s-ar putea unii parteneri să se retragă, alți clienți să se retragă, voi acum să vă retrageți dintr-o anume afacere sau să vă răzgândiți, să ajungeți la concluzia că ceva nu vă este vouă benefic. Se poate întâmpla și așa și așa. Este vorba aici și despre a trece la un alt nivel alături de partenerul de viață sau a trece la un alt nivel alături de omul cu care aveți o relație pe care acum o puteți oficializa cu acte în regulă. Este o lună pentru voi foarte bună. Jupiter pe casa întâi este o energie norocoasă. Singurul lucru amuzant sau poate mai dificil ar fi acela că s-ar putea să fiți foarte pofticioși. Energia gemenilor este o energie de aer și este una foarte vorbăreață. Atât că abundența va veni prin gândurile voastre, dacă aveți planuri de viitor, este un moment foarte bun să le puneți în practică, dar este important să le și materializați, să treceți de la gând, vorbă, la faptă, la acțiune, pentru că altminteri acest tranzit rămâne un simplu tranzit ca toate celelalte care au mai avut loc deja în viețile noastre și noi suntem în același loc ca poate acum 10 ani. Este o lună foarte benefică pentru voi de care puteți beneficia pe deplin. Și nu în ultimul rând, mai avem în această lună un eveniment foarte benefic și anume renașterea planetei Marte în Berbec. După o perioadă de 6-7 luni, cam așa, Marte devine din nou vizibil pe volta cerească. Se numește în astrologia antică, în literatura de specialitate, renașterea planetei Marte. Marte este zeul războiului, este liderul, este acțiunea, iar voi aveți Berbecul în casa 11-a, planuri noi de viitor sau ceea ce urmează să se întâmple în următorul cam un an și jumătate, pentru că mai ales acolo este și nodul nord.
Deci planurile voastre de viitor s-ar putea să se schimbe sau să fie nevoie voi să interveniți asupra lucrurilor pe care le faceți în mod recurent, foarte metodic, pentru că aveți casa a 12-a în taur și poate nu sunteți conștienți sau poate sunteți rezistenți la schimbare. Abundența este posibilă pentru voi, prosperitatea și evoluția personală și spirituală este posibilă pentru voi. Trebuie doar să treceți la acțiune. Să vedem acum ce ne spun și cărțile oracol pentru Gemeni, luna mai. Nodul sud în balanță, foarte interesant, în casa voastră a 5-a, casa copiilor. Casa care are legătură cu creativitatea, cu pasiunea, cu iubirea, romanța, cu bucuria vieții, cu casa copilului interior, dar și cu cea a riscului. Iar nodul sud este un arhetip care ne vorbește despre karma sau despre suma tuturor lucrurilor care ne vin nouă foarte la îndemână sau pe care le-am tot făcut de-a lungul vieților. Este un tipar pe care noi îl rulăm inconștient, de care nu ne dăm seama. Astfel că s-ar putea să întâlniți pe cineva nou, mai ales cu Venus pe casa întâi acolo, dar atenție că s-ar putea să fie o persoană karmică. Karmic nu înseamnă neapărat rău, însă ceva lecții vor apărea acolo de învățat, sau poate fi vorba despre o rectificare a relației voastre cu copiii sau o rectificare, o vindecare a copilului vostru interior, care vă bate la ușă. Se întâmplă situații, apar contexte, cadre speciale pentru ca voi să vă vindecați. Și toate aceste lucruri sunt venite acum în viața voastră cu această conjunctură astrală care vă permite să fiți înțelepți și să vedeți problema printr-o altă perspectivă, așa cum înainte nu o făceați sau cum nu puteați voi să o vedeți. Și Vărsătorul. Pluton, perioada de retrogradare din Vărsător, din casa voastră a 9-a, ceva la nivel de credință, ce credeam că este, uite că nu este, sau modalitatea în care eu mi-am imaginat până acum viața, se schimbă. Ceva se dă peste cap sau îmi schimb eu perspectiva asupra vieții. Pot fi și chestiuni legale aici, poate fi și încheierea unei relații karmice, care a fost toxică anterior. Și avem casa, ceva preluat din casa copilăriei voastre, niște tipare repetitive de atunci, memorie celulară, memorie energetică, karma ancestrală. Poate fi vorba despre o casă, să vă mutați dintr-o casă, să vă mutați în alt loc sau să vă desprindeți complet de casa voastră, să înțelegeți niște lucruri mărunte pe care le faceți, care nu vă aparțin, le-ați preluat din iubire, din loialitate față de neamul vostru inconștient. Vorbim aici despre confort și siguranță, a venit vremea să rupeți barierele. Dacă vreți un viitor mai bun, acum este războinicul luminii activat. Și mai avem aici păsările și numărul 12, schimbarea perspectivei, înțelegerea blocajelor de până acum și depășirea, înălțarea, înțelepciunea. Comunicare, negociere, da, este o lună foarte aglomerată la nivel social pentru voi, dezbateri, discuții, din care pot ieși lucruri absolut fabuloase. Este și o lună, după cum spuneam, care vă poate irita la maxim, vă poate aduce o stare de nervozitate sau de oboseală psihică. Important este voi să vă dați seama cât, cum și până unde permiteți celorlalți sau situațiilor prin care treceți să intre în spațiul vostru personal. Să vedem mai departe. În zona relațiilor, ia uite, avem spânzuratul care a apărut întors. 3 de monede și 9 de monede întors. În zona planului material avem faetonul și împăratul, iar în zona planului emoțional avem 10 de monede și 4 de spade. Aveam cei drept și eu cărțile răvășite, dar le-am amestecat și nu le-am aranjat intenționat ca să vedem energia exact așa cum se prezintă ea. Bun, în zona aceasta a relațiilor avem în primul rând spânzuratul, care este o carte spirituală și absolut fabuloasă, vedeți? Un blocaj karmic. Un tipar repetitiv pe care îl fac în zona relațiilor, dacă sunteți singuri. Este un blocaj, o frică de colaborare, este frica de a nu rămâne singuri cumva. Aveți așteptări, totul este foarte frumos, vă entuziasmați,
dar se întâmplă ceva de genul friend zone. Rămâneți la stadiul de prieten sau vă este teamă să avansați pentru că undeva există o comoditate, există o zonă de confort sau stima voastră de sine este scăzută. Și aici veți putea construi cărămidă peste cărămidă și puteți întâlni pe cineva nou care să vă spargă zidurile acestea ale credințelor vechi. Dacă sunteți în relații deja formate și simțiți că ați ajuns într-un punct care nu mai are cale de întoarcere, aici energia vă spune mai încearcă o dată înainte de a te hotărâ să o iei pe cont propriu, vezi dacă nu cumva schimbarea perspectivei, faptul că tu devii mai matur, mai înțelept sau o altă abordare nu te ajută pentru că de fapt aici tu cu partenerul tău ai posibilitatea să colaborezi mai mult. S-ar putea să apară niște discuții pe partea financiară, s-ar putea să apară aici niște dorințe de ale voastre de evoluție, în timp ce partenerul vostru să nu fie la același nivel de evoluție sau să aveți interese diferite, să spunem. Sau poate partenerul vostru vrea să evolueze sau are niște proiecte personale cu care voi nu puteți ține pasul. Iar pentru alții dintre voi este o lună foarte bună în care și voi și partenerii voștri sunteți împliniți, fiecare ocupați cu propriile voastre proiecte și aceste lucruri cumva vă dau vouă ocazia acum de a vă testa relația. Este o testare a relației karmică. Este o eliberare de atașamente. Este o lună în care și voi și partenerii voștri ar trebui să renunțați la așteptări. Unul față de celălalt sau unul de la celălalt. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici s-ar putea să primiți niște vești, cum că fostul partener, fosta parteneră, este interesat din nou de voi pentru că este singur sau singură și să înceapă o mică negociere, să se aprindă puțin flacăra, pentru că o aveți și pe Venus pe casa întâi. Aici avem un cavaler de cupe. Vedeți, este o negociere aici la nivel de relații. Cei singuri puteți cunoaște pe cineva. V-am spus la ce să fiți atenți anterior. Potențialul să cunoașteți pe cineva aici există. Să ne îndrăgostim, să vorbim, să coincidem în idei, în plan de viață și să simțim la fel. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, există sentimente, aveți cu ce lucra. Jupiter va lucra și va extinde lucrurile pe care le va găsi aici. Cumva, voi veți avea acest elan, acest avânt să faceți lucrurile, poate să izbiți cu energia de pereți și trebuie să fiți un pic mai precauți pentru că s-ar putea ca partenerii voștri de viață să zică: ei bine, știi ceva, eu îmi iau jucăriile și plec. Să nu se întâmple și chestii de genul acesta, pentru că energia este destul de imprevizibilă când vine vorba despre atâtea tranzite în Gemeni. Iar pentru alții dintre voi este: hai să ne maturizăm, să lăsăm deoparte lucrurile pe care le avem de făcut și să petrecem mai mult timp împreună și uite ce bine ne este. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, este tranzitul acesta al planetei Venus prin Gemeni, care aduce multă discuție, mult entuziasm, atracție, magnetism. Încercați să construiți sau să vă convingeți dacă acolo este bază emoțională, pentru că s-ar putea să revină cineva în viața voastră, dar să fie de scurtă durată toată povestea, precum și tranzitul. Regina de spade, cei singuri, vedeți, aveți tendința de a fi foarte tăioși. Atenție la conexiunea cu planul vostru emoțional. La nivel emoțional aici este nevoie să lucrați un pic, să vă deschideți mai mult, să nu aveți senzația că toată lumea sare să vă atace cumva. Fiți un pic mai deschiși sau puneți foarte clar bariere și aveți mai mare grijă cui permiteți să se apropie de voi, pentru că pot veni tot soiul de arhetipuri, de personalități lângă voi și ar fi indicat să știți ce vreți voi, cu cine rezonați. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, vedeți, este o discuție foarte serioasă în care ne împăcăm, sărbătorim, pentru alții dintre voi s-ar putea să fie un divorț, să fiți atenți și la aceste lucruri, sau să fie ideea asta de ceartă, de separare, cel puțin la nivel emoțional. Iar pentru cei care sunteți în perioadele de separare, s-ar putea ca persoanele la care vă gândiți voi aici să se separe, să divorțeze, să auziți că cineva a divorțat sau chestii de genul acesta și să fiți foarte încântați. Sau poate voi divorțați și cineva din trecut vă caută acum că sunteți singuri și asta este valabil.
Iar aici avem 8 de monede. Este o lună pentru voi foarte practică. Acesta este Mercur din Taur, care vă spune luați lucrurile încet. Nu accelerați. Faceți lucrurile pentru voi pas cu pas, pentru că va fi mai bine așa. Mult mai bine vă veți simți dacă vă veți tempera puțin. Calculați totul, judecați foarte limpede și încercați să vedeți ce anume faceți și voi. Pentru că sunteți voi, în primul rând, implicați aici. Veți avea cumva mult de muncă. Unii dintre voi să învățați să spuneți nu, alții dintre voi să vă schimbați punctul de vedere sau modalitatea în care vedeți viața. Pentru voi e o lună importantă. Avem aici fără speranță și vindecare. Cei care sunteți singuri, sigur că puteți avea pe cineva. Sigur că da. Uite, vedeți? Atunci când nu mai speram, atunci apare cineva și învăț să-mi vindec copilul interior. Învăț că merit. Învăț că, uite, se poate sau descoper că se poate să fiu iubit și că dragoste frumoasă și adevărată încă există. Pentru cei care sunteți în cupluri deja, exact despre ce am vorbit, atunci când credeam că nu se mai poate și eram într-un punct din care credeam că nu ne mai putem întoarce, apare vindecarea, apare împăcarea. Iar dacă sunteți în perioada aceasta de separare, și pentru voi aici este un fel de veste bună, este o energie care unul dintre voi vă spune nu mai este speranță, nu mai spera cu ochii deschiși către ceva ce nu are sens. Mai bine vindecă-te, iubește-te pe tine și vei vedea că atragi bine în viața ta fără niciun fel de efort, iar pentru alții dintre voi o revenire la care v-ați tot gândit. În această zonă a planului material aveți faetonul și împăratul care se urcă în car, progres în afacere, o direcție nouă, o promovare, poate fi prestigiu, faimă. Sunteți sub lumina reflectorului, toată lumea vă caută, toată lumea vrea ceva de la voi. Atenție că aici ar putea să existe un dezechilibru cu casa voastră, să munciți mai mult, la locul de muncă să fiți foarte apreciați, dar acasă să fie o deconectare la nivel emoțional. Grijă la relația cu copiii, poate sunteți prea duri cu ei unii dintre voi sau poate este nevoie de ajutorul vostru să îi ghidați în această lună, vor avea nevoie de mai mult sprijin. Pentru alții dintre voi pot fi fel și fel de propuneri care au legătură cu afacerile, cu un nou serviciu, cu o discuție cu șeful peste care acum treceți, negociați o mărire de salariu sau colaborări noi pot apărea aici. Este o autorizație pentru alții dintre voi. 4 de cupe. Unii dintre voi sunteți obosiți, foarte obosiți. 10 de monede. Uite, vedeți? Este un dezechilibru în zona plan personal, plan profesional. Vă merge foarte bine în profesie, dar s-ar putea, dacă aveți o familie deja stabilă sau copii, să existe acolo un mic dezechilibru, să fie acolo ceva ce doare. Pentru alții dintre voi poate fi ideea că dacă voi sunteți antreprenori, să vină oamenii cu cerințe în această lună și voi să nu puteți livra, sau să fie vorba despre faptul că înainte, acolo unde ați fost refuzați, acum veți fi acceptați sau vi se acceptă un bonus. Aveți acces la bani. 3 de monede. Veți colabora, veți avea acces la bani, unii dintre voi urcați în carieră, pentru alții dintre voi poate fi un nou serviciu, pentru alții dintre voi poate fi construcție de casă sau oportunitatea să vă achiziționați un imobil, sau poate veni vorba aici despre o relocare în țara natală sau să faceți ceva de genul cetățenie. Sunt acum legat de aceste meleaguri, de acest pământ, dacă nu sunteți în țara natală. Investiții. Unii dintre voi vreți să investiți, vreți să deschideți o afacere sau vreți să faceți ceva unde va fi nevoie înainte de o investiție, să cercetați foarte bine piața, să vă educați, să cereți sfatul unui specialist sau a venit vremea să investiți foarte realist, dar la nivel așa, pe termen lung. Cu energia din casa 12, un plan de investiție pe termen foarte lung, pentru că asta vă va ajuta pe voi în viitor, acolo cu Marte în casa 11, în acest proces de renaștere. Aici, la nivel emoțional, avem 10 de monede, familia și 4 de spade. Voi și familia voastră, ori sunteți obosiți și nu aveți timp pentru familie,
ori ați făcut foarte multe la serviciu pentru bani și ați obosit. În tot cazul aveți nevoie de odihnă. Și de ceva timp încoace la voi regăsesc mereu această energie a oboselii fizice și mentale, pentru că voi într-adevăr sunteți niște oameni foarte activi, dar gândul vostru într-una merge. 4 de spade poate fi o vindecare, s-ar putea unii dintre voi să faceți niște analize, voi sau copiii voștri, sau voi sau părinții voștri, depinde de context. Pentru alții dintre voi este vorba despre o vacanță pe care o puteți planifica acum. Asul de bâte. O hotărâre importantă, proiecte noi, o deblocare la nivel financiar fabuloasă, ceva provocări la coloană pe care este important să o vindecați. Vedeți că are coloana arcuită, poate aveți ceva de genul acesta sau pe sciatică și ce alte genuri de condiții medicale mai există. Este un nou plan, un nou parteneriat de afaceri. 3 de monede din nou. Peste tot aveți 3 de monede. Este vremea să muncești pentru tine, pentru sănătatea ta. Este vremea să depui un efort la nivel de familie. Jobul este trecător. Voi oricum aveți noroc la bani. Este vorba despre a face ceva pentru tine, pentru sănătatea ta, dar și pentru această parte emoțională. Sau după o lungă așteptare, am fost singur, în sfârșit apare cineva și lucrurile devin mai clare. Mă mut alături de cineva, mă mut cu cineva, cunosc pe cineva. Și 4 de monede și totul devine stabil și de aici nu mai plec. Poate fi vorba și despre faptul că aveți această durere, aceste simptome pe care trebuie neapărat să le verificați la un specialist. Una peste alta, pentru voi este o energie foarte bună și favorabilă în această lună. Talismanele. Aveți serotonină. Ia uite, nu prea m-am bucurat. Ați lucrat foarte mult sau vă lipsește cheful de viață, bucuria. Și trebuie să schimbați lucrurile. Ce este al tău este pus deoparte. Nu pleacă nici serviciul, nu pleacă nici afirmarea, nici statutul social nicăieri. Voi aici aveți provocări la nivel emoțional. Poate aveți legătură cu cineva din semnul peștilor sau semnul opus, fecioară. O vizită, o veste pe care o primim. Sau este un fel de alertă a Universului care ne îndreaptă către conștiință înaltă, către iubire necondiționată. Uită-te la lucrurile care sunt cu adevărat importante pentru tine. Este o lună de conștientizări pentru tine. Îți amintești momentele, da, această karmă. Vor apărea, vor ieși la suprafață niște lucruri care seamănă identic în viața voastră de acum cu cea din viața voastră din copilărie. A venit timpul. Poate cineva vă caută. Uite, cineva liber. Busola, îmi găsesc busola, sunt liber și îmi găsesc drumul, alt drum, sau sunt liber să fac ce vreau. Bună, încerc. Trebuie să încercați să vă luați niște timp liber pentru voi, o vacanță, dar o vacanță care să fie vacanță. Gemenii sunt semnul rețelelor de socializare, al site-urilor de știri, al articolelor publicate. Mai bine luați o pauză un pic. Avem faetonul din nou, progres mult, uite și la nivel de relație de iubire. Chiar poate apărea cineva pentru voi aici, să știți, și cineva care este un bun, așa, și care vă ajută să puneți picioarele pe pământ, să fie totul așa stabil și de lungă durată. Cineva loial. Aveți prieteni buni unii dintre voi cu care vă puteți sfătui în această lună sau să reglați o situație cu cineva. Uite, sunt 2 ceasuri, nu aduce anul, ci aduce ceasul. Vedeți, este un moment unic pentru voi, pentru că sub această influență astrală nu îl mai regăsim. Calul, acțiunea, Marte, care îți spune tu acum îți faci singur destinul, vrei să schimbi viitorul, dar acum acționezi. Acum, nu ieri, nici mâine, acum. Uite, cineva își face simțită prezența, se anunță cineva în vizită sau pur și simplu este trompeta Universului care te anunță că ceva la nivel de relație, de iubire se schimbă aici. Apar schimbări pentru unii dintre voi în zona relațiilor. Este arta aici. Pentru unii dintre voi vă puteți schimba, să știți, cariera sau este o chestiune legată de echilibru. Prea analitic, prea artist.
Echilibru dintre aceste două lucruri, viața personală, bucurie, viață bună și datorie, responsabilități, trebuie să fie aici un echilibru, pentru că, uite, de aici vă vine prosperitatea și abundența. Când aveți una, când o aveți pe cealaltă și atunci trebuie echilibrat. Totul trebuie să fie cu măsură pentru voi, undeva există acest dezechilibru. Și o casă, uite, numărul 4, la voi în casă. Aici s-ar putea să fie pentru unii dintre voi, atenție, dacă nu vă doriți asta sau dacă sunteți deja într-un divorț, un partaj și să fiți cumva voi și copilul, să fie o chestiune legată de custodie sau o împăcare care evită această furtună. Iar aici avem inițialele J, I și L. Ați uitat să râdeți, ați uitat să vă bucurați, este stres foarte mare și în această lună puteți să vă reamintiți, să faceți ceva bun pentru voi. Oricum, pentru unii dintre voi este aniversarea, la mulți ani. Pentru alții dintre voi, uite, este bucurie, râs și voie bună. Te iubesc. Aici este Jupiter, care intră la voi în Gemeni pe casa 1, uite, Jupiter în casa 1, care vă aduce iubirea. Acea iubire pe care o așteptați. Pentru alții dintre voi, atenție, da, aici, că dacă nu aveți grijă de voi, s-ar putea să somatizați acele gânduri și acea forfotă la nivel de corp fizic. Atenție la sănătatea voastră. Iar pentru alții dintre voi sunt complimente. Veți fi plăcuți, veți fi căutați, veți fi atrăgători, frumoși, băgați în seamă. O energie foarte bună pentru această lună. Eu vă mulțumesc tuturor, să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!